Morning Glory, Morning Glory. Mă cam lasă nervișorii. Și bonjurică, bonjurică. Mai devreme am aflat cum se numește prăjitura mea cu portocale, că fiind făcută pentru Mirela Oprișor, se va numi Mirela cu portocale. Prăjitură Mirela cu portocale. Se pare foarte bine. Mirela este aici, îi spunem încă o dată bună ziua. Prost ești. Da, știu, mersi. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Asta că zboară prăjitură din gură. Mulțumesc, dar cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți mulțumim, ani. Mulțumim pentru că existi. Da, mersi, mersi. Da. Da, mă bucur. A, uite, am zis să vin la voi, dacă ieri de ziua mea l-ați invitat pe Marius Manole, am zis că azi de ziua lui Andy Vasluianu să vin eu. Da. Mulțumim foarte mult pentru depozitul de... V-am adus și un prosecco. Mulțumim foarte mult. Și totuși știu că arta în general e practicată de oameni generoși care oferă mult, mult. Și de asta am și construit leapșa asta în care a doua zi de ziua Mirelei Oprișor, care astăzi este a doua zi de ziua Mirelei Oprișor, iar a fost a doua zi de ziua lui Marius Manole. Da. Astăzi este ziua unui alt actor minunat, întâmplător. Întâmplarea face să fiți născuți unul după altul. Deci ce suntem și prieteni, ce aliniere, da, este incredibil. Incredibil, da. Noroc că fiecare jucați, că alminter s-ar ține chefurile așa, lanț. Astăzi suntem foarte încântați să aflăm că nu știam că astăzi este ziua lui, zi frumoasă ca el, de altfel, dacă ne uităm. Da. Barba aia strică. Da. Mă rog, după 50, că am impresia că și el face anul ăsta tot o sumă rotundă. E un pic mai mic ca mine. Și arată destul de bine. Arată destul de bine. Adică, dar ar trebui să facă 35, nu? Da. S-au născut în 35. Astăzi este ziua domnului nostru Andy Vasluianu. Da, la mulți ani. La mulți ani, Andy. Te iubim. Hai că a luat-o. Asta are multe fane. Este un actor care știe să îmbătrânească frumos, nu? Cum se spune. Da. Exact, cineva spune că ești terminat, spune îmbătrânește frumos. Da. Andy e un exemplu în sensul ăsta, da. Băi, a căzut ceva? Ce să cadă, măi? Se mai aruncă păsări de sus. Se aruncă păsări de sus. Se aruncă păsări de sus, da. Fac bungee jumping, dar varianta wireless. Intrați pe contul lui de Facebook. Cred că e chiar în vacanță și mi se pare normal să fugi în vacanță într-un loc mai călduț sau mai rece, depinde. Scrieți-i pe Facebook, o să se bucure. Spuneți-i că Mirela Oprișor și Morning Glory au fost primii care au dorit să-i ureze la mulți ani. Da, și chiar să-l sărbători. Să-i spuneți de ce l-admirați, pentru că pentru el e foarte important. Nu i-a spus nimeni și face în continuare terapie de, 15 ani de când face, pentru că nici familia, nici părinții, frați, surori, verișoare, toată lumea a tăcut suspect atunci când venea vorba despre un aparent merit pe care l-ar putea avea. Deci, absolut, absolut. Spuneți-i de ce l-admirați, ce rol v-a plăcut din cariera lui. Da, el a făcut atâtea pentru noi, putem să facem și noi. Și noi pentru câte el. Câte ceva pentru el, să-l ajutăm. E foarte important, foarte important. Deci, cred că e momentul în care puteți să-i spuneți unui mare actor care primește rar complimente, ați văzut și ce față are, și să-i spuneți de ce îl admirați. E important. Deci căutați-l pe rețele. Mihai, putem să îi scriem și noi? La mulți ani. Păi, noi? Da. Noi pe personal? Dar mă rog, îi spune mai încolo. Hai să vorbim puțin cu Mirela. Mirela, ce mai faci? Eu am înțeles că și tu ești actriță. Și... Da, întâmplător, așa, da. Așa a început discuția mea cu Ana Pelea. Am înțeles că și tatăl tău a fost actor? Nu cred. Da. Am pus pariu cu Marius Manole de mult. Că o să-i zice, n-ai curat să-i spui chestia asta. Și zic, ba da. Și o să-i râdă. Și, mă rog, câțiva ani mai târziu, când am avut
plăcerea să ne întâlnim, a fost foarte bine. A râs. Și am zis că și ea e talentată, să nu renunțe acum. Da. În ce, ai o premieră cu Marius Manole. Da. Tot timpul nu se mai poate, nu mai e. Toate piesele sunt cu Marius Manole. Păi ce să facem? Toți regizorii sunt Radu Afrim. Nu mai. Ce să facem? Avem o gașcă, ca să zic așa. Unde jucați? Da, am sâmbătă, duminică. Da? Da. Unde? La câțiva oameni distanță de tine la Teatrul Național. Ah, asta e, mișto. Da. Sâmbătă, duminică, așa, seara am venit târziu de la repetiții și am avut insomnie, în matex aveam în cap. Deci a început vria aia înainte de premieră. Spunem despre ziua de ieri, ziua în care a fost sărbătorită. Deci mi-ați făcut ziua, efectiv. N-a fost o surpriză plăcută să primești atâtea mesaje și poate în pauzele dintre repetiții să răspunzi mesajelor de la mulți ani. Da, deci am fost cu telefonul în mână. Nu, s-a derulat așa ziua. A fost foarte plăcută, de altfel. Și îți mulțumesc pentru asta, că dacă nu erai tu, na... Yeah. M-am trezit pe la 10, destul de târziu, și am găsit niște mesaje de la mulți ani. Și ai crezut că e de ziua Unirii și ai spus, ia uite ce patriot. Și eu am dat la rândul meu la mulți ani. Că am zis, zic, băi, cum eram eu așa blambeacă după sau, zic, oare așa se zice și de ziua Unirii, că de 1 decembrie la fiecare ne zicem la mulți ani? Nu știu, așa, dar și eu la mulți ani. Primele 4 mesaje au fost așa, cu la mulți ani am răspuns. După care am văzut ceva cu Marius Manole, zic, și mi-am adus aminte că a fost la tine, că știam. Opa, ce s-a întâmplat? Și m-am uitat la emisiune și am aflat. Că este ziua ta. Da, am aflat că este ziua mea. E foarte important. Și, n-am apucat prelungit să-mi iau cadou, că am plecat direct la repetiție. Dar poate astăzi de ziua lui, uite, și prăjitura Mirela cu portocale, da. Ce se putea mai mult. E important. Da. Deci spuneți-i la mulți ani astăzi domnului nostru Andy Vasoianu, sigur se va bucura ca un copil. Că el e un copil. Da, e așa de drăguț. Da. Extraordinar. Place mult. Ce mai facem? Cum mai filmezi ceva? Te pictisești vreodată? Adică, cum te ții așa subțire? Noți? Mai nu, dar săptămâna trecută. Și tu poți de la negru ca dementul de Manole? Nu sunt genul, nu. Vegetariană, astea, posturi, n-am ținut în viața mea. Cum îl privește lumea din jurul lui? Nu pare ciudat? Ba da, ca pe un exemplu mai nou. A, da? Adică de câțiva ani. Păi da, e un exemplu, nu? Se iau după el fetele? Se iau. Am văzut câteva actrițe acolo și eu țin post, Da, nu e genul meu. Dar, într-adevăr, n-am avut timp să mănânc. Am mai avut și gripă. Înot. Câte noți? Păi câteodată merg și de 3 ori pe săptămână. Și într-o tură din asta cât? Ce o distanță? Oră. Nu distanță. Nu sunt, mai stai că nu sunt campioană. Nu? Vrei să o joc? Pe cine vrei să joc? Fac un film cu... Ca Tarzan? Zi, o notătoare celebră de la noi. Nu știu. Carmen Bunaciu, dar era... Bă, Bunaciu să joc, da? Da, era înăltuță. Mă rog, era mult mai înăltuță decât noi. Acum avem tot felul de... Da, e important. Uite, noi avem un concurs aici și... Am auzit, da. E foarte... Foca? Deocamdată Foca. N-ați reușit să treceți avem... de Focă, nu? Nu, săptămâna asta avem Focă. Le-am dat Focă, da. Deci pe mine nu mă puneți să facă Focă. Hai, te rog. Ce eliberează Foca din tine. Pentru Andy Vasoianu. Răspunde cu acest sunet. Dacă te sună un număr necunoscut și poți câștiga un espresor de la Morning Glory. E atât de simplu. Nu. Uite, Mihai bate din palme și tu faci ca Foca. Uite, e foarte simplu. Stai să dau asta mai încoace, să ne vedem. Fără minge nu funcționez. Dă-i mingea. N-am minge. N-am minge. Nu pot. E de simplu. Nu mă puneți să fac afoca, jur că nu fac. Păi, dar de ce? De regulă când mă pune cineva să fac ceva, sunt plătită. Dar îți dăm toată prăjitura. Exact, îți dăm toată prăjitura. Nu fac afoca, jură că vrei să fac afoca. Te rog, nu jur. Nu! De ce? Dar ce? Nici nu știu să fac, mai fă o dată. Ia.
Nu, că n-am ureche muzicală. Da, dar nu contează. Ce notă e? Zi. Zi ce notă e. Da. E un nu, da. Nu pot. Un da bemol. A făcut și Manole ca foca? Da. A făcut. Să... Așa. Hai, hai, nu, hai, nu, dar nu vă uitați la poți. Mine când fac. Uite, nu ne uităm, nu da, uităm, ne uităm în altă parte. Stai să văd așa, să fie încă de așa. Nu ne uităm. Hai. Dar mai fumi o dată, mai fumi o dată. Nu pot, mă, nu uite, pot. Uite-te în partea aia altă, nesimțitule. Nu pot, mă, să fac. Dar a mea e răgușită, n-a. E bun, merge. Dai, bine, dai, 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 dai o noată în apă rece, e normal să fie răgușită. Lasă-mă în pace, că nu pot de râd. Deci foca mea hai, Mirela, nu râde. Nu, nu pot mai, lasă-mă. Dar, continuă. Nu... Morning Glory vine și eliberează foca din tine. N-ai eliberat-o, m-a promisă. Cu acest sunet. Dacă te sună o număr necunoscut, poți câștiga un expresor de la Morning Glory. Hai că revenim imediat, mai stăm puțin cu Mirela să încercăm totuși să trecem de pasul ăsta. This is Morning Glory. Put the hand and listen on Rock FM. Încă o dată, la mulți ani, la mulți ani Andy Vasuleanu, Mirela Oprișor este aici cu noi și i-am spus ieri. Mulți ani trăiască. Da, primește încă mesaje cu scuze de la ascultătorii care au aflat abia astăzi că ieri a fost ziua Mirelei. Astăzi este o zi frumoasă, nu întâmplător este ziua lui Andy Vasuleanu. Da. Ieri e frumoasă ca el. A fost o zi puțin mai cețoasă, mai misterioasă, cum este și Mirela de altfel. Dar după aceea s-a luminat și a fost superb, ați văzut. Da, adică a fost cât de cât superb, după părerea mea. Astăzi este cât de cât impecabil, dar de ziua lui Manole a fost foarte urât. Da. Și asta pentru că ține post negru. Dacă nu ține post negru, da. E adevărat. Greșea soarele. Am înțeles că totuși am mâncat la Craiova. Ce-am mâncat? O salată. I-am zis, aia cu ton. Aia cu ton. Celebra salată cu ton de la Craiova. Exact, da. I-am zis, băi, începe cu ceva. După că începe să... Să guste de la ceilalți. Să guste de la toți. Da, e important totuși. Dar hai totuși să vedem ce se poate face. Dacă... Dacă ați înțeles îndemnul, dacă vreți să aveți, să schimbați mizeria de espresor din casă, știu și eu. Hai să încercăm. Ridică și tu calea. Ridică calea, dar nu frumos. Spui tu mie ce să ridic și ce să nu ridic. Calea mea se ridică singură. Ia să vedem. Da. Da. Arogantă. Mai încercăm, da? Da. Hai. Hai să mai încercăm. Mirela mănâncă prăjitură, Mirela. Alo? Nu pot să cred. Asta am întrebat. Oare să fie la Morning Glory? Oare să fie? De ce? De ce? De ce ai făcut asta? Ai, Doamne. Păi dacă ai băut.
Hai, fă puțin ca foc, ca să te auzim și noi, să te audă Mirela Oprișor. Mai mai mult sunt pescăruși, da, merge. Da. Bine, mai au șansă săptămâna viitoare. Răspunde, domnule, frumos la telefon. Nu mai bateți joc, mă. Vă bateți joc de cafeaua voastră, de aportul vostru de cofeină. Da, asta este. Gata, deci încercăm. Mergem mai de... Trebuie să răspunzi așa, direct? Nu, direct, da, nu, nu, alo. Da, nu, nu. Da, îmi pare rău, îmi pare rău. Mai încercăm o dată, da? Da, da. Bine, să fii cu minte, pa, pa. Pa, trimite aia pastă de euro. Mai dăm? Da, hai să mai încercăm. Hai să mai încercăm, ia. Sinceres, Morning Glory vine și eliberează foca din tine. Și nu știe pe cine sunăm noi acum. Cine știe? Ridică calea. Bravo, domnule! Uite, mă, că se poate! A făcut destul ca foca! Ia, hai să auzim, mai auzim, mai continuăm. Termină fraza. Acum e foca bucuroasă, că a făcut ca foca tristă în... Ciprian... Ciprian, nu? Ciprian. Ciprian, da, da, da. Îți mulțumim foarte mult. Ciprian... Ești o focă de nădejde. Mm-hmm. Sunt ferm convins. Da. Bine că nu v-am dat să faceți ca morsa, că nimeni nu știe cum face morsa. Știi tu, Mihai, cum face morsa? Nu. Nu știu. E curios că nu știi cum face morsa. Tu de obicei știi cum face orice. Mai mult face din mustăți. Da. Și eu cred. Da. Și eu cred. Dar știi cum scuipă morsa? Morsa se scuipă pe piept, știi? Că nu poate din cauza dinților. Nu poate, dar în același timp, dacă se uită cât e ceas, s-ar putea să se... Da, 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 să se înțepe, da. Ce prostie. Doamne, fere. Păi așa faci, mici, așa omoră focă. Da, da, da. O morsă, o întreb cât e ceasul. Să-i zici că s-a descălț... și are șreturile dezlegate. Da, sau vezi că te-ai pătat cu pește. Da. Bun, Ciprian, îți mulțumim foarte mult. Ai câștigat un super espresor. Costă 2000 de lei. Alege. Poți să-l vinzi cu 1800. Și să faci cine cafele la el azi? Și latte și din astea. Cine aveau eu cu 1800? De fiecare dată când o să fac cafea, o să fac ca un animal. Da, da, exact. Da, păi, na. Să bei cafea ca un animal. Păi cu toții facem ca un animal până bem prima cafea. Da, adică bei cât îți trebuie, așa beau animalele, așa bem noi. Cum da. Bem exact cât cu ne măsură, trebuie. Cu măsură, la jumătate și la chef. Ciprian, îți mulțumim foarte mult. Te sună nenorociții de la marketing. Felicitări. E posibil să îți facă totuși o ofertă. Deci s-ar putea să ți-l lasă chiar mai ieftin decât te-am lăsat eu. Că de-aia le și spunem nenorociții de la marketing. Deci cine știe, poate chiar scoți espresorul în 1700 și nu gratis cum ți-l dădeam noi. Da, o să-l vând după ce vreau peste pașii. Nu, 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 n-ai înțeles. Tu, după, tu îl vinzi ca să scoți banii pe care i-ai dat pe el. Da. Și rămâi și tu cu ceva în plus. Adică poți să-l vinzi poate cu 1900. Dacă ți l-au dat ăștia de la marketing 1700 gratis. A, deci stai puțin, stai. Dacă îl dă cu 1900, mai pun 100 și ne trimite și noi 400. A, da, da. Și poți să ne trimiți nouă aia pastă de euro. Că n-am îndrăznit să spunem. Da. Nu știu dacă ai citit în regulament. E taxa de participare. O modestă taxă de participare. Păi dacă ai bărut. Exact. Îți mulțumim foarte mult și gata. Ciprian, mulțumim foarte mult. Îți mulțumim că existi, ești mai foarte curajos. Auzi, ți s-a mai întâmplat să te sune cineva și să faci așa? Nu chiar. Nu? A, deci pe tine nu te sună lumea. Că au fost cazuri care au răspuns ca foca și nu trebuia. Da, am răspuns, de obicei nu răspund, lucrez într-o instituție, nu. Unde
Unde nu se răspunde la telefon. Răspund la numere necunoscute. A, lucrați la stat. A, a, da, cam acolo da. Nu răspunde. Cam da, cam da. La un call center. Aha. Ce sens are să răspunzi la telefon dacă lucrezi la call center? Tu îți dai seama câți curieri sunt acum la terapie? Stai seama? Că abia începe. Abia începe. Oho. Abia începe. Pentru că... Ei sună... E un număr necunoscut și... Și tu răspunzi ca... Și la săracul nu înțelege ce se întâmplă. Adică am putea spune bună ziua dumneavoastră și ascultătorilor noștri. Exact, da, exact. Bun. Ciprian, mulțumim foarte mult. Ține-o tot așa, e cel mai bun. Era păcat să renunți acum. Gata, mulțumim. Felicitări. Îi spunem la revedere. Morning Glory vine și eliberează foca din tine. Răspunde cu acest sunet. Dacă te sună un număr necunoscut și poți câștiga un espresso de la Morning Glory. Morning Glory, emisiunea asta pe care o ascultați voi acum. Și am învățat-o și pe Mirela Opișor să facă. Zic eu, binișor ca foca. Ia Mirela. Nu, hai că nu ne uităm. Nu ne uităm. Nu ne uităm. Uită-te în altă parte, Mihai. Dacă eu mă uit în laptop. Hai. Stai. Păi nu, că după aceea o vezi, vezi filmarea. Nu, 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 uite, mă uităm ca... E, da. E perfect. E, e perfect. Exact și perim. Eu mă bucuram. Da, da, hai, adu mingiuța. Adu mingiuța să ne ducăm frumos. Așadar, am mai făcut un om fericit. A câștigat un super espresso. Asta puteți să faceți și voi, că și mâine avem zi de făcut ca foca, de răspuns frumos la telefon. Deci o nouă pandemie lovește România și ea se numește boala lui... Și bonjurică, bonjurică. Uite cum am reușit noi să păcălim și emisiunea asta, de bine de rău. Am servit prăjitură Mirela cu Mirela. I-am urat la mulți ani lui Andy. Mirela Opișor este cu noi și ne bucurăm că a venit astăzi, a doua zi de ziua ei. Da. A fost frumos, ne-am râs, am făcut ca focile. N-am adus mingea, dar rest, da. Chiar m-am să ne jucăm. Data viitoare să facem și mingea. Păi să fii foarte idiot totuși ca să, știi, să reziști în lumea asta. Mi se pare, da, că îți păstrezi un pic de prospețime. Stau să mă gândesc dacă avem minge din aia. Din aia mică? N-avem nu neapărat mică. Ba, ba, stai. Da? Ce să faci cu ea? Minge. Să ne jucăm de-a în focile. Cu adevărat. Să le ținem pe botic, așa. De-abia aștept să-l văd și pe Andy Vasluianu. Ce bucurie! Urați-i la mulți ani, astăzi este ziua lui Andy Vasluianu, un actor pe care îl prețuim foarte mult. El este în vacanță acum, dar o să se bucure să găsească mesajele voastre. Spuneți-i că ați aflat de la Morning Glory, de la Mirela Opișor, că este ziua lui. Și spuneți-i de ce îl admirați. O să se bucure foarte mult. Scrieți-i pe Facebook, pe Instagram, unde prindeți. La mulți ani. Oh! A, nu cred. Ba da. Ba da. E minunat. Vreți să ne jucăm? Da. Mihai a adus mingea. Suntem live pe Twitch, dacă vreți să ne vedeți. Deci am adus mingea. Stai să se vadă mingea și pe ecran. Iată mingea. Așa, și acum ce facem cu ea? Stai două secunde, că trebuie să facem o mică modificare, să se vadă frumos plan general. Da, așa. Plan general. Plan general, vă rog. Așa. Acum, hai. Doamnelor și domnilor, peștele. Unde e peștele, mă? A, e ascuns pe undeva, da, este. Încă mai avem și pește. Bă, știu că l-aveți pe ăla, nu? Da, ăla care... Nu, ăla, nu. Care se mișcă. A, ăla care se mișcă. Avem care se mișcă, da. E superb. Da. Hai că mă duc acum la repetiții și... O să vorbesc cu Afrim așa direct. Premieră.
Ce frumos ar fi să vă aplaude așa oamenii. Da, da. Dă-i seama, stau întreg. Cum ar fi? N-ar fi drăguț să trăim într-o lume în care... Da. Ba da. Tu îți dai seama cum ar fi fost? Eu mi-am imaginat o dată cum ar fi fost să fim toți, să vorbim ca atunci când suntem răciți. Să vorbim pe rasă, așa. Toată specia. Păi nu ne-am mai dat seama că vorbim pe nas. Dacă am vorbit tot. Da. Adică cum sunt spanioli, nu? Că nu-și dau seama că sunt peltici. Da, te. Ce pe tine asta? Da, îți dai seama că dacă unul... Serpisorii. Da, dacă unul răcește sau e peltic cu adevărat, da, pronunță S-ul normal la spanioli. Așa ar trebui să fie cu peltici. Eu mă gândesc că ăla pronunță S-ul normal și tot se uită la el. Aoleu, ce defect de vorbire are ăsta. Da, da. Mă rog, așa. Bun, hai să zic că... Uite, fii atent, vreau să judești tu, că e vorba de o femeie. Da. Andreea Tonciu. Sunt în măsură. Ce? Andreea Tonciu. E asta, uite, e rubrica noastră. Gloriosul zilei. În septembrie ne-am văzut într-o parcare și după 12 zile în octombrie am rămas gravidă. Bă, repede. Sună măseluță sau ce a venit? Sună măseluță. Gravidă cu întârziere. Da. Da. Aproape gravidă, da. Aproape, da. Da. S-a părut găguț așa, nu? Da, da, da. Și... Mi-a plăcut asta cu Ciolacul, fii atent. Nu poate decât să mă inspire, să mă motiveze mâna brăzdată de greutăți a țăranului român. Este o mână călită de timpuri, căreia nu o să-i dau drumul niciodată. Este mâna pe care se bazează o țară întreagă. Cine scrie asta? Nu știu, asta e discursul lui. Eu sunt foarte curioasă cine le scrie. Cum arată fetele, că sunt niște fete. Crezi sigur că sunt fete? Eu cred că l-a scris el. Sigur. Eu cred că l-a scris el. Nu l-a scris el. Nu? Nu, păi da. Na. Trebuie să mai ia cineva niște bani. A, da. Atunci așa să-i rămână numele. Bun, suntem... Suntem foarte bine. Foarte aproape, bine, da. Cred că 3 minute cred că mai aveți. Putem să, da, putem să închidem, vă lăsăm cu muntele, cu boariu, cu... Hrubarul e în vacanță. E încă în vacanță, cred. Da, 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 da. Și cred că este ok. Deci, pe scurt, dacă punem mână de la mână, înseamnă că suntem mai multe mâini. Ce a dat-o pe asta? Hai să punem mână de la mână, să dăm mână cu mână, să fim mai multe mâini. A dat-o cineva la un moment dat. Zici? Da, da, da. De ce ai furat-o? Nu știu. Nu știu, nu știu de asta. Toată lumea mâinile în aer. Deci da. Așa le cine păcărești. Nu și le prinde e un mare fraier. Da. Și... toate mâinile în picioare. Da. Aia. Și uite, înainte să spunem, Mihai, la revedere. Așa. Vă mai mulțumim pentru atenție. Să-i spunem Mirelei, să știe și ea. Așa. Că dacă un rechin îți mănâncă din palmă, îți mănâncă și din picior. Îți mulțumim, Mirela, că existi. Îți mulțumim că ai venit pe la noi. Baftă cu premiera de sâmbătă și de asemenea baftă cu premiera de duminică. Aceeași cu aia de sâmbătă, dar sunt probabil mai bună decât aia de sâmbătă. Și să nu uităm, ah, la mulți ani, Andy Vasuleanu. La mulți ani, ești minunat. Îți mulțumim că existi. La mulți ani, iubit. Minunat. Da. Mulțumim. Ne auzim mâine la o nouă întâlnire cu muzica voastră preferată, dragi prieteni ai Europa-ului. Morning Glory, Morning Glory. Ce tăcuți e peștișorii.